Bună ziua, bine v-am găsit! Suntem pe strada Odiende, unde vreau să vă prezint un spațiu comercial care are destinația actuală, un atelier de creație vestimentară. În partea aceea de unde am venit este Piața Ferdinand. Dacă mergem mai jos pe stradă, dăm în podul Centenar și haideți să vă prezint de ce ar fi acest spațiu comercial o investiție foarte bună imobiliară pentru venit pasiv. Spațiul comercial este compus din subsol, parter și două mezanine. Se află pe o suprafață de teren de 94 de metri pătrați. Amprenta la sol este de 67 de metri pătrați. Suprafața totală utilă este 111 metri pătrați. El este compartimentat din zona open space. Da? Avem o cabină de probă acolo. Avem o zonă de canapea unde stăm să așteptăm soția sau prietena până când încearcă Rocky. De aici, din zona open space, ne duce la un hall unde găsim două băi. Baie frumos utilată și mobilată. Iar aici este zona de terasă, unde avem și accesul la subsol. Aici este zona de recreere, zona unde ieși la țigară după ce ai un client dificil. Acum haideți să vă prezint și mezaninele. La primul etaj avem o mini kitchenetă și mai apoi o cameră open space unde lucrul efectiv se întâmplă. Mai apoi aici avem accesul și la al doilea etaj, unde în momentul de față avem un birou și o mini zonă de depozitare. Acum să vorbim și despre chestiuni mai tehnice. Clădirea a fost edificată la structură în anul 2010, atunci s-a făcut și planul pentru mezanine, a fost făcută cu o firmă de construcție autorizată în acest lucru. Avem un chiriaș în momentul de față, avem posibilitatea de achiziție cu chiriaș pentru investiție venit pasiv sau dacă doriți dumneavoastră să vă mutați un punct de activitate aici în Oradea, în zona ultracentrală, avem și posibilitatea aceasta. Prețul este 159.000 de euro, iar chiria actuală pe care o plătește chiriașa este de 800 de euro. Acest lucru se va schimba cel mai probabil din septembrie, când expiră contractul actual și se va face reînnoirea.